Și trebuie să spun asta, mi se pare fascinant că am ajuns să aplaudăm producătorii pentru că ne dau ceea ce se considera absolut normal până nu foarte de mult pe mașini, respectiv butoane fizice. Oameni buni, fiți atenți la volan și mergeți naibii mai încet și nu mai mergeți doar pe banda 2. Hai să vorbim puțin de consum, sunt sigur că o să fiți curioși de consum. Atunci poți și tu, ca cel care urmărește acest canal, să-ți faci o idee cât consumă mașina asta versus alta, pentru că știi că am testat-o în fix aceleași condiții, dreptate mașinii. Personal, v-aș sfătui să nu vă luați sistemul de suspensie adaptivă. Azi e una din zilele alea când nu merge nimic. Ai numai probleme peste tot unde mergi, totul merge împotriva ta, dar n-ai ce să faci. Trebuie să-i dai înainte și să-ți faci treaba, pentru că asta ne face profesioniști adevărați, nu? De ce spun asta? Păi vedeți, m-am îmbrăcat frumos la cămășuță, tot aranjat ca să prezint noua Skoda Superb și când am ajuns la finale, la locul filmării, mi-am dat seama că nu am trepiedul cu mine. Aia improvizăm, filmăm cu telefonul, nu e nicio problemă, dar astăzi vom vorbi despre o mașină extrem de așteptată și apreciată de foarte mulți dintre noi, românii. Vorbim despre noua generație Skoda Superb. În sfârșit a ajuns la mine și sunt foarte, foarte entuziasmat să vă împărtășesc părerile mele despre ea. Și nu sunt toate pozitive. E o mașină foarte bună cu un mic defect care s-ar putea să dăuneze destul de mult pe termen lung. Despre ce este vorba? Nu vă grăbiți, o să aflați. Dacă v-ați uitat la clipul cu noul Kodiaq, probabil știți deja despre ce este vorba, pentru că și acolo am avut o singură critică. E aceeași și aici, pentru că vorbim de aceeași platformă, vorbim de foarte multe lucruri la fel făcute pe aceste mașini, și pe Passatul nou, și pe Tiguanul nou, și pe Golf 8, pentru că toate sunt făcute pe aceeași platformă, MQB Evo. Până să ajungem acolo însă, o să vorbim despre noua generație Skoda Superb, așa ca de obicei aici la mine pe canal. O să vă arăt așa designul exterior, vorbim despre motorizări, despre tehnologia de la bord, cum se stă în ea, dar mai important, cum se conduce mașina asta, pentru că până la urmă de asta ne luăm mașinile astea, nu? Să mergem cu ele, indiferent dacă suntem la volan sau în spate, o să vorbim despre toate aceste lucruri. Înainte să procedem, nu uitați, dați un subscribe masiv. Foarte mulți dintre voi nu sunteți abonați ai canalului și e urât, vă vede, ajunge sus, vă vede Sfântul Petru. Bă, te-ai uitat la 20 de clipuri pe canalul ăsta și n-ai dat și tu un subscribe. Jos în ea cu tine. Trecând peste asta, nu uitați să verificați descrierea fiecărui clip de la mine de pe canal. Găsiți coduri de reducere acolo, plus link către canalul de WhatsApp cu abonații, unde vedeți în timp util, cu mult înainte să public clipurile ce testez, vă trimit poze de la filmări și impresii. Și mai mult decât atât, puteți să discutați cu alți membri ai comunității despre diferite lucruri, poate aveți curiozități, nu știți unele lucruri și sunt foarte multe tipsuri utile legate de tot spațiul ăsta de industrie automotiv acolo. Și, bineînțeles, dacă vreți să susțineți canalul în continuare, pe lângă subscribe, puteți să deveniți și membri ai canalului pentru beneficii exclusive, cum ar fi acces prematur la aceste clipuri. Pe lângă asta, sunt unele clipuri exclusive pentru membrii și așa mai departe. Iarăși, puteți face asta apăsând pe butonul Join de lângă cel de subscribe. Gata! Hai să vorbim despre noua Skoda Superb. Ca să vorbim de noua Skoda Superb, trebuie să punem câteva lucruri în perspectivă. Ce este, în primul rând? Ea, la bază, este un model de segment D sau mărime medie, cum se mai spune în industrie. Numai că a tot crescut în ultima perioadă și asta s-a întâmplat de altfel în foarte multe segmente. Dimensiunile mașinilor tot cresc, cel puțin în lungime. Uneori mai scad în înălțime, dar în lungime regula de obicei este creștere, este în plus. Și asta s-a întâmplat și cu Superbul, care acum are peste 4,9 metri lungime. Asta la un moment dat ar fi pus în segmentul mașinilor de clasă E, adică seria 5, E-Class, da, A6. Numai că din moment ce și celelalte mașini au crescut, mașina asta rămâne în segmentul D. Teoretic. Față de generația trecută, mașina asta a crescut cu 43 de milimetri per total. Numai că, important de menționat este faptul că ampatamentul a rămas exact la fel, 2841 de milimetri, dacă nu mă înșel. Oricum destul, ați văzut clipul de pe canal cu generația trecută de Superb, probabil, și ați văzut că aveam destul de mult loc în mașină, chiar și așa. Modelul nou nu dezamăgește, o să vedeți când mă urc în mașină, spațiul este
absolut de ajuns. Dar s-au mai operat niște modificări interesante și puteți să le vedeți chiar pe fața mașinii. Hai să le discutăm. Bineînțeles, este vorba despre design. Un design care, din punctul meu de vedere, este unul evoluționar, nu revoluționar. De ce spun asta? Pentru că, din foarte multe puncte, seamănă destul de mult cu modelul precedent, dar parcă e un pic mai elegant, un pic mai simplu în exprimare. Iar asta mie personal îmi arată faptul că Superbul a ajuns la un anumit punct de maturizare ca model și brandul Škoda la fel a ajuns la un punct de maturizare. De altfel, de la început, de când a fost lansat primul Superb în 2001, dacă mi-aduc eu bine aminte, până la lansarea acestei generații s-au vândut peste 1,6 milioane de unități. Cele mai populare piețe au fost, spre curiozitatea mea, Turcia, Cehia, aici mă așteptam, și Polonia, ci că acolo s-au vândut cele mai multe conform celor de la Škoda. Ideea este că nu o să mai disec eu foarte mult designul exterior, știu că vă plictisesc, mi-a spus asta în comentarii, puteți să-l vedeți și voi, bravo vouă, aveți ochi. O să vă spun câteva detalii interesante. Mașina a fost în primul rând gândită să fie mai aerodinamică, are un coeficient de rezistență la înaintare de 0,23, mai bun, considerabil, cu 15% decât cel dinainte. Avem grila asta octogonală, teoretic, care devine trademark la modelele Škoda și poți să o confunzi cu un BMW de la distanță, da? Zone deschise pentru optimizarea curgerii aerului și pentru răcirea frânelor, precum și farurile noi. Aici la faruri trebuie să vorbim puțin, pentru că toate modelele Škoda Superb vin cu faruri LED, dar nu toate vin cu LED Matrix, așa cum avem aici, și cu cristalinium, adică zona asta de aici, din far, pentru că Škoda are o tradiție foarte, Cehia are o tradiție foarte mare în lucrul cu cristalele. Cert este că avem faruri Matrix LED pe mașina asta, opțiune inclusiv pe nivelul de echipare pe care îl vedeți aici, care este cel de top, Laurent Clement. Și dacă vrei să-ți cumperi farurile astea cu 36 de elemente LED în fiecare far, trebuie să plătești extra, da? Vă spuneam, în standard vine cu faruri LED oricum. Dacă ți iei acest nivel de echipare de top, mașina face și un dans când te apropii de ea și se descuie singură, pentru că are Comfort Access inclus. Din lateral, iarăși, profilul se păstrează. Mi se pare amuzant faptul că cei de la Škoda, în continuare în comunicatele de presă, ca să diferențieze versiunea asta și versiunea Break sau Combi, pe asta o numesc hatch. Teoretic au dreptate. Eu când spun hatch însă am cu totul altceva în minte, cum e acel Seed de acolo, da? Sau cum e Golful, sau cum e seria 1 ăla de acolo. Asta înseamnă hatch pentru mine. Asta este un fastback sau un liftback, pentru că ai o deschidere amplă a hainului. Într-adevăr, e cu totul, nu e în 3 volume, în 2 volume mașina, dar pentru mine înseamnă cu totul altceva. Mă rog, jante. De la 16 la 19 inch pe Superb. Dacă ții versiunea de echipare Laurent Clement, ai 18 sau 19 inch. Și ca pro tip, vă spun de pe acum, personal aș merge pe 18. Asta de 19 mi se pare că îi ia un pic din rafinament pe partea de suspensie. Vom vorbi despre asta când ne urcăm la volan și o conducem. Și cum vă spuneam, ia să vedem dacă vrea să facă dansul. Că și în spate avem LED-uri ca opțiune, da? Pe versiunile de top ai niște LED-uri mai speciale cu semnalizare dinamică. Și ați văzut și dansul cât de cât. Refresh rate-ul camerei nu e chiar cel mai bun, dar da, face un dans și pe spate când descui mașina. Așa arată cheia, apropo, exact la fel ca la Passat. De ce? Pentru că vă spuneam, sunt făcute fix pe aceeași platformă. Dacă te uiți la specificațiile acestei mașini și la cele ale Passatului, sunt aproape identice. Ampatamentul, de exemplu, este fix la fel și foarte multe elemente sunt similare. Hai să deschidem portbagajul, pentru că știu că pe foarte mulți dintre voi o să vă intereseze. Superbul și Škodele în general sunt mașini foarte practice. Hai să vedem ce avem aici. Punct de ancorare, punct de ancorare. De aici poți să rabatezi bancheta spate, ia să vedem. Pliabilă 60-40, da? Avem ski hatch acolo. Aici am lăsat ghiozdanul meu intenționat ca să vă faceți așa o idee cam cât spațiu e. Sunt peste 600 de litri, dacă nu mă înșel, 640-650 de litri. Oricum, e mare, ai o buză de încărcare destul de adâncă totuși și îmi place cum au făcut ei aici niște semne. Uite-mă, prostule, că ai și triunghi de avertizare în caz de ai nevoie. E aici, uite-l aici, uite-l. Da? Bun, spațiu suplimentar aici. Opa, cineva și-a lăsat o pungă. Fain. Aici, în lateral, avem spațiu suplimentar și în partea dreaptă.
Pe unele mașini poți să cumperi un pachet de storage care îți aduce niște chestii din plastic cu arici pe care le prinzi de podea și poți să încastrezi anumite lucruri în ele. Ne uităm și de result. Opa, roată de rezervă, kit de pană, tot ce trebuie, kit de pană, cric. Tot ce trebuie să nu rămâi pe drum. Și în interior avem subwooferul de la sistemul audio Canton. Vedeți, firul ăsta se duce în subwoofer. Da, foarte tare, chiar dacă roata este slim. Și o chestie foarte mișto pe care am văzut-o, cred pentru prima oară acum pe acest Superb, este acest hamac în care poți să bagi mărunțișuri, da? Aici și o păturică foarte tare, avem păturică de la Skoda, plase de prindere, da, foarte, foarte tare. Și ți-ai pus aici cumpărăturile, ai închis hamacul și nu pleacă nicăieri. Foarte tare, îmi place și cum se deschide această acoperitoare pentru portbagaj atunci când deschizi portbagajul. Soluția aceea cu hamacul este parte din soluțiile Simply Clever ale producătorului ceh. Hai să vedem ce alte soluții avem. Racletă pentru parbriz, pentru timp de iarnă și pentru a verifica cât de bune sunt anvelopele, făcută din plastic reciclat. Multe elemente sunt făcute din plastic reciclat, se încearcă reducerea amprentei. Altă funcție Simply Clever e aici, jos, clasicul coș de gunoi pentru mașină. Altă funcție Simply Clever, bineînțeles, umbrela din portiera șoferului. Și astea sunt doar câteva exemple. Hai să ne urcăm totuși în mașină, să vedem ce ne așteaptă aici. Încă o funcție Simply Clever. Hopa! Suport pentru cap, pentru călătoriile mai lungi. Atenție, nu vine pe orice nivel de echipare această opțiune. Să vedem cum stăm pe calitatea materialelor. Moale, plastic moale aici, de aceeași calitate ca în față. Asta îmi place. Avem perdeluțe la geamuri. Este o opțiune, parte dintr-un pachet care îți aduce această perdeluță la geamuri, inclusiv pe nivelul de echipare Laurent Clement. Aici avem o imitație de lemn care arată foarte bine și se simte foarte bine. Piele și coșul de gunoi. Buzunarele sunt căptușite, bine înțeles, și în această mașină avem un pachet de design care include piele și piele sintetică, da? Pentru că acum în configurator poți să alegi din mai multe lumini de design, așa le spune Skoda. Și iată cât loc aici, cum vă arătam și în Passat și în generația trecută, foarte mult spațiu pentru pasageri, 1,84, scaunul e reglat chiar mai în spate decât în poziția confortabilă de condus, că avem funcție de Easy Access, niciun fel de problemă. Multe spații de depozitare, da, aici pentru diferite mărunțișuri. La cap însă, dacă stau complet drept, ating plafonul. Ating plafonul, depinde și ce configurație aveți, e un pic. Dacă mă las un pic mai jos, nu mai am nicio problemă și pot să folosesc acești suporți. Ăștia ar fi foarte utili la toate scaunele de avion, sincer, da. Știm cu toții cum sunt companiile aeriene. Orice vrei în plus costă o mână și un picior. Pe acest nivel de echipare avem două porturi USB Type-C și avem și climatizare separată pentru locurile în spate, inclusiv banchete încălzite. Mă rog, scaunele laterale sunt încălzite, mașina teoretic are 3 locuri în spate, nu știu dacă ai vrea să pui 3 adulți aici, mai degrabă ți-ai luat Kodiaq dacă ai de gând să faci asta. Interesante sunt aceste prinderi ISOFIX, vedeți cum au capacele, da? Sunt culisante, astfel încât să nu le pierzi. O soluție, iarăși, Simply Clever din punctul meu de vedere și cam așa arată panoul de bord pe noul Superb. Hai să ne urcăm în față să vedem ce ne propune. Gata, am ajuns și în față, am pornit motorul că este foarte cald afară. Cum vă spuneam, materialele din partea din față sunt de aceeași calitate ca în spate, deci avem un plastic moale aici. O să ți se pară foarte cunoscut dacă ai condus vreun model construit pe platforma MQB Evo. Da, aceleași trimuri aici și aici avem o bandă luminoasă pentru iluminarea ambientală pe timp de noapte. Butoanele pentru geamuri și așa mai departe, iarăși buzunarele sunt căptușite. De ce contează chestia asta? Pentru că nu se vor auzi toate lucrurile pe care le pui acolo să facă zgomot în timp ce mergi cu mașina. Iar pe bord avem piele sintetică, spre deosebire de scaune. Build quality. Se mișcă un pic cam mult trimul ăsta, dar nu e rău. Per total, mașina se simte foarte bine închegată. Și vă spuneam că sunt foarte multe asemănări cu Kodiaq-ul, inclusiv
aceste butoane inteligente care au uimit lumea atunci când au fost lansate. Și trebuie să spun asta, mi se pare fascinant că am ajuns să aplaudăm producătorii pentru că ne dau ceea ce se considera absolut normal până nu foarte de mult pe mașini, respectiv butoane fizice. Da, am ajuns în pasul ăsta din cauza nebuniei cu minimalismul care i-a apucat pe toți producătorii. Sunt sigur că în curând o să ne întoarcem. Da, sunt plăcute ecranele în mașini, dar când vine vorba de ergonomie și de atenția conducătorului auto, care de multe ori este distrasă de aceste ecrane foarte mari, nimic nu bate un buton fizic. Și am spus asta de foarte multe ori, mai ales cea mai mare tâmpenie din industrie în momentul ăsta mi se par butoanele sensibile la atingere. Din fericire, pe Škoda Superb nu avem așa ceva. Mă bucur și mulțumesc zeilor industriei că este cazul. Spre deosebire de Kodiaq, însă, aici nu mai avem acele pahare inteligente, suporturile acelea de pahare inteligente pe care puteți să le configurezi. Avem doar 2 suporturi de pahare, pe Kodiaq aveam 4, dar nu mi se pare neapărat cea mai mare problemă. Aici e buton pentru frână de mână, încă un spațiu de depozitare și aici avem o plită de încărcare wireless pentru telefon, 2 porturi USB Type-C. Plita asta este răcită și nu ți se încinge foarte tare telefonul, am testat chestia asta, bravo. Iar pe aceste porturi ai până la 45 de W putere, adică ai putea să-ți încarci multe dispozitive, nu doar telefonul. Și dacă nu vrei să le vezi, ai închis așa frumos și gata. Cotiera este și ea foarte generoasă, nu o mai deschid și de butoane v-am spus deja, sunt butoane configurabile cu mai multe funcții, da? Adică, de exemplu, butonul central, aici este setat pentru a regla modurile de condus, da? Aici avem Eco, Confort, Normal, Sport sau Individual. Avem atâtea moduri de condus pentru că mașina este dotată cu pachetul DCC Plus, adică are suspensie adaptivă, vom vorbi despre asta mai târziu. Și butoanele de pe lateral iarăși au funcții. De exemplu, dacă îl lași așa, poți să reglezi temperatura, da? Vedeți că scrie deja pe el, dacă țin apăsat pe acest buton, reglezi temperatura din ambele zone doar folosind acest buton, sau dacă apeși, poți să activezi încălzirea în scaune, mai apeși și deodată activezi ventilația în scaune dacă ai pe modelul tău. Butoane scurtături pentru diferite funcții importante pentru mașină, cum ar fi degivrarea și față și în spate. Îmi plac foarte mult aceste detalii de la aeratoare. Poți să reglezi atât fluxul de aer, cât de puternic să fie, cât și direcția folosind acest mic butonaj de aici. Foarte tare chestia asta. Și trecem la ecranul sistemului multimedia, la fel ca pe Kodiaq. Aici avem versiunea de 12,9 inch, hai să spunem 13 inch, care e opțională. În standard primești un ecran de 11,2 parcă, nu mai știu exact. Se mișcă bine, nu pot să mă plâng de absolut nimic. Poți să configurezi practic ce este afișat aici, să-ți activezi niște widgeturi, da? Vedeți că avem aici meniul pentru configurare. Nu o să mai intru în toate detaliile, este foarte simplu de folosit și îmi place că avem scurtătura asta aici pentru a regla, de exemplu, iluminarea ambientală. Ai niște teme presetate de către cei de la Škoda, poți să-l oprești complet sau poți să-ți faci tu individual o combinație pe care o vrei sau să activezi anumite culori în funcție de modul de condus. De aici activezi auto hold-ul, o scurtătură foarte utilă și acesta este probabil unul dintre butoanele pe care le vei folosi foarte des pentru că te bagă în sistemele ADAS de siguranță active ale mașinii, da? Să poți să dezactivezi avertizarea la viteză. Ceea ce, credeți-mă când vă spun, o să fie foarte util. Android Auto, Apple CarPlay fără fir, bineînțeles, în 2024 se poartă, numai că pe Android Auto se termină bateria cam repede. Și avem și asistentul vocal Laura, despre care am vorbit și pe Kodiaq, care folosește ChatGPT. Activation, hai să vedem cum se activează. Bun, ok, Laura. Ok, Laura. Tell me a joke. Have you heard of mushroom cars? They go shroom shroom. Interesant, este fix aceeași glumă pe care a făcut-o și pe Kodiaq. Hai să mai încercăm la ta. Ok, Laura. Ok, Laura. I'm cold. No problem. It will get warmer shortly. Mi-era temperatura interioară la 24 de grade. Pare să funcționeze destul de bine. Avantajul când folosești ChatGPT este că ChatGPT este antrenat pe foarte multe comenzi libere. Știe să interpreteze foarte bine ce ai vrut tu să spui și să practic să o facă pe Laura să-ți modifice anumiți parametri în mașină. Instrumentarul de bord 10 inch standard pe toate modelele. Bineînțeles, poți să schimbi modul de afișare în funcție de cum îți place și ce e afișat în spate. Da?
foarte simplu, mi se pare foarte ok, rezoluția este bună, reacționează foarte ok la comenzile tale. Iar volanul, Laurent Clement, bineînțeles, avem aici sigla, apropo, avem și aici sigla Laurent Clement, pentru că scaunele, apropo, sunt ergo certificate în această configurație, ventilate, încălzite și cu funcție de masaj. Și vedeți că avem niște semne acolo jos, ai prindere ISOFIX chiar și pe scaunul din față, în cazul în care ești părinte. Încă un detaliu drăguț este aici. Detaliu, un artificiu de design, arată bine, nu sunt aprinse pe timp de noapte aceste elemente. Aici, în partea de jos, iluminare. Și pe mașina asta avem sistemul audio Canton, care se aude decent, dar nu mă dă afară din casă pe partea de calitate a sunetului. Este foarte ok, dar până la un anumit punct. Și ultimul lucru despre care vreau să vorbesc este faptul că s-a mutat aici schimbătorul de viteze, dacă vreți să-i spuneți așa, selectorul de direcție mai degrabă. De pe consola centrală a fost mutat aici pe coloana de direcție pentru a economisi spațiu și pentru a fi mai ușor de folosit. Mi se pare foarte interesant faptul că pe mașina asta, deși e o echipare de top, nu avem trapă. Asta e. Știu că sunteți mulți care veți spune în comentarii, dar de ce tu știi doar mașini de top? Am mai explicat asta și în alte clipuri și în alte comentarii. Importatorii de obicei aduc mașinile astea, cel puțin primele mașini demo pentru noi, ca să vi le prezentăm, cu toate tehnologiile posibile, pentru a putea să vă arătăm tot ce poate face mașina. Voi vedeți toate tehnologiile disponibile și apoi alegeți pe care dintre ele vi le cumpărați pe mașina voastră, de care chiar aveți nevoie. Nu trebuie să vă luați o mașină atât de bine echipată cum e cea de față, da? Și asta se întâmplă la foarte mulți producători, știu că mă certați, încerc să vă aduc și echipări mai accesibile, dar de multe ori nu am acces pur și simplu la ele. Gata, acestea fiind spuse, hai să ne punem la drum să vorbim despre ce motorizări ai și mai ales cum se conduce mașina asta, nu? Vom începe un pic atipic partea de condus, pentru că suntem într-o parcare, dar mi se pare un test util să vedem cum se descurcă într-o parcare destul de înghesuită, pentru că vă spuneam, mașina asta este până la urmă destul de mare pentru standardele din ziua de azi și pentru cele din ziua de ieri și probabil te vei gândi cum e să navighezi cu ea prin oraș. Și suntem într-o parcare, vă spuneam, destul de înghesuită, cu niște rampe de acces destul de înghesuite și o să vă arăt exact cum se descurcă. E normal, virajele trebuie să le iei un pic mai larg, astfel încât să nu ai probleme. Garda la sol e destul de mare, nu știu exact cât e, nu am găsit-o în specificațiile tehnice. Dar, dacă ai puțină grijă, poți să navighezi o astfel de parcare destul de ușor. Acum că am intrat un pic la întuneric, s-ar putea pe camera asta să vedeți un pic și din luminile ambientale. Arată foarte bine, nu sunt exagerate, cum se întâmplă la alți producători, unde ai prea multe, din punctul meu de vedere, luminițe și prea in your face. Totul este foarte stilat, elegant, pe superb. Vă spuneam mai devreme, mi se pare că a evoluat mașina. Se vede evoluția din punctul meu de vedere și devine un model din ce în ce mai rafinat, mai elegant, mai pentru un anumit tip de demografic. Cred că Skoda, dacă ar fi să pronunț corect, s-ar pronunța Skoda, își cunoaște destul de bine clientela. O chestie de care am uitat să vă spun, apropo, pe partea lucrurilor care nu îmi plac, este partea de camere a mașinii. E aceeași critică pe care am avut-o și la Tiguan și la Passat. Pentru că avem ecranele astea foarte mari acum în mașină, cu o rezoluție foarte bună, în momentul în care pornesc camerele, pentru că am o presimțire că senzorii de pe ele nu au fost schimbați, imaginea nu are o calitate foarte bună, se vede pixelată și are destul de mult zgomot chiar și noaptea. Ia să vedem, să o bag acum în marș arier, mașina. Nu, n-ar trebui să se vadă așa. Mașina are trailer assist, de exemplu, s-a lucrat foarte mult la chestia asta, adică poți să folosești camera în spate, să poți să cuplezi o remorcă, chestii de genul ăsta. Are parcare automată grație unui pachet de asistență la conducere. Deci are destul de multe funcții foarte avansate. Dar noi aici trebuie să vorbim și despre cum se conduce și despre motoare. Hai să vorbim de partea de motorizări. Păi ai la alegere din 6 motorizări disponibile, concentrate pe 3 motoare de fapt, cu diverse niveluri de putere sau combinații de putere. Gama începe cu motorul de 1,5 litri pe care l-am testat pe Golf 8 acum nu foarte mult timp, numai că pe Golf 8 este disponibil cu 115 cai și cu 150 de cai. Aici este disponibilă
în motorizarea acesta 1.5 în două versiuni iarăși, 150 de cai mild hybrid cu dezactivare de cilindri, cum aveam și pe Golf 8, respectiv 1.5 plug-in hybrid cu un total de 204 cai putere. Plug-in hybridul e destul de interesant. Ei spun că ar trebui să ai 120 de km autonomie cu bateria de 25 de kWh de la bord. Vom testa dacă e ulterior. Momentan poți să-ți iei plug-in hybrid doar în versiunea combi, dar ni s-a spus că vei putea să-ți cumperi și versiunea hatch, cum îi spun cei de la Skoda, cu acest trend de rulare în curând. Apoi, motoare de 2 litri. Avem 2 litri benzină cu 204 cai sau cu 265 de cai putere și 400 Nm. Cel pe care îl conducem noi astăzi este fix această versiune de top, 265 de cai, 400 Nm, care vine doar cu tracțiune integrală. Apropo, toate mașinile vin cu DSG cu 7 rapoarte, cu excepția versiunii plug-in hybrid, care are o transmisie automată cu 6 rapoarte, tot DSG. Și apoi mai avem versiunile diesel, care cred eu că în continuare vor rămâne cele mai iubite și cele mai apreciate. 2 litri TDI cu 193 de cai și 4x4 standard, respectiv 2.0 TDI cu 150 de cai. Toate sunt automate, nu mai e manuală, da? Și doar două versiuni pot fi cu tracțiune integrală, restul tracțiune față. Nu poți să-ți cumperi tracțiune integrală nici opțional pe acele modele. Vă spuneam, acesta este versiunea de 265 de cai de top. Scuze că testez versiunea asta. Și da, e ce trebuie, adică ai destulă putere cam în orice fel de situație. Doamne, ce tâmpiți, bă, băiatule, bă, n-ai cum, deci strada asta sunt pe șoseaua industriilor. Strada asta este catastrofă, erau niște oameni pe trecere și a venit unul cu un range. Băi, i-a văzut târziu, s-a băgat pe banda 1 pe care era o altă mașină, l-a băgat pe ăla pe... Oameni buni, fiți atenți la volan și mergeți naibii mai încet și nu mai mergeți doar pe banda 2. Motorul ăsta, destul de multă putere, o combinație foarte bună. Mașina e destul de ușoară, are 1720 de kg în această configurație, cel puțin conform certificatului de matriculare de la bordul mașinii. Deci ai 265 de cai pe mașină de 1720 de kg. Mașina se mișcă foarte bine cu această motorizare, dar sunt sigur că și 200 de cai ți-ar ajunge cu 360 de Nm de ajuns. Probabil dieselul de 193 cu 400 de Nm este cea mai economică alegere dacă nu mergi numai prin oraș. Oricum, motorizarea asta nu cred că o va achiziționa foarte multă lume, pentru că mulți se uită în primul rând la consum și nu este neapărat cea mai economică mașină din lume. Și vă spuneam că avem și tracțiune integrală. E un sistem de tracțiune integrală de tip Haldex, pentru că motorul este montat transversal, da? N-am mai avut motor montat longitudinal pe Superb de la prima generație, care era pe platformă de Passat B5, dacă vă aduceți aminte, cred că cel mai reușit Passat din punctul meu de vedere din toate timpurile, care avea motor montat longitudinal, avea 4Motion cu Torsen, vremuri. Acum avem 4Motion clasic, deja în ziua de azi Haldex. Cei de la Skoda spun că acesta poate transmite până la 100% din putere pe puntea spatei și până la 85% din cuplu pe o singură roată. Nu-ți cumperi un Superb să mergi cu el sportiv, din punctul meu de vedere. Nu cred că pentru asta a fost făcut. Superbul este mai mult o limuzină, aș putea să-i spun și mașină de familie, pentru că e foarte spațioasă, confortabilă, da? Și poți să o folosești în acest fel. Dar, da, în linie dreaptă mașina e destul de rapidă, da? Nu o să te rogi de ea. Cutia de viteze răspunde destul de bine la inputul tău. DSG-ul de altfel îl știți foarte bine, nu s-au operat foarte multe modificări. Mai are unele ezitări atunci când mergi în trafic foarte aglomerat la viteze mici. Uneori parcă pleacă prea repede de pe loc, alteori parcă pleacă prea încet de pe loc. Parcă nu-și găsește ritmul, dar și traficul din București este aiuritor și pot să înțeleg că a făcut-o de cap, să spunem așa, să spunem că a făcut transmisia de cap. Per total e o combinație foarte ok. Personal, cred că, având în vedere stilul meu de viață, eu mi-aș lua 2 litri 204 cai sau plug-in hybridul de 1.5. Mi s-ar potrivi foarte bine, că aș avea și unde să încarc mașina, deci ar fi foarte ok. Dar nu vă luați plug-in hybrid dacă nu aveți unde să-l încărcați. Și am și o critică la adresa acestui motor, e destul de gălăgios. Nu la modul că se aude în habitacul foarte mult, e un nivel redus de zgomot care ajunge, e destul de bine izolafonic, dar sunetul motorului în sine
seamănă foarte mult cu unul diesel până la un punct. Are așa un ronțăit foarte interesant pe care nu prea mai auzi la motoarele pe benzină ziua de azi. Dar aici l-am observat încă din primele minute de exploatare și chiar m-am întrebat, zic, bă, nu o fi benzină, știu eu greșit, am verificat, m-am uitat, da, e benzină. Da, foarte interesant, în rest n-am ce să critic. Hai să vorbim puțin de consum, sunt sigur că o să fiți curioși de consum. În oraș în jur de 12 am scos, pe DN consumul a fost în jur de 6, iar pe autostradă în jur de 7,4. Cum am mers în testele mele de consum, știți foarte bine, v-am mai spus, v-am întrebat dacă vreți să le fac în continuare, că mi-au foarte mult timp. Mi-a spus că le găsiți utile. Sunt niște cifre reale, nu sunt cifre după o impresie a mea. Merg 100 de kilometri prin București cu mașina și în trafic greu și în trafic mai ușor, cu pauze, cu chestii. Încerc să emulez foarte mult un stil de exploatare normal al unui om, nu un om care face Uber, că așa m-aș urca mașină și aș merge non-stop cu ea 100 de kilometri și așa. Nu, iau pauze, o las să se răcorească, apoi când plec din nou la drum, vă dați seama, aerul, cel puțin pe căldura asta, trebuie să muncească foarte mult să răcorească din nou habitaclul. Deci nu caut să obțin cele mai mici consumuri, ci niște consumuri realiste. La fel, pe DN merg cu limita de viteză, n-am cum să fac altfel testele decât cu limita de viteză. Mai mult decât atât, în momentul în care testez toate mașinile în același ritm și ca să-mi impun același ritm, merg tot timpul cu limita de viteză, atunci poți și tu, ca cel care urmărește acest canal, să-ți faci o idee cât consumă mașina asta versus alta, pentru că știi că am testat-o în fix aceleași condiții, la aceeași viteză și așa mai departe. Tot timpul le pun pe cruise control și mașina oricum adoptă automat limitele de viteză de pe sectorul de drum pe care sunt. Deci așa se fac testele mele, pentru că vreau să fie cât de cât predictibile și să am aceleași variabile pe fiecare clip, să puteți să comparați mașinile între ele la un consum real. Iar pe autostradă, v-am spus, 130-140. De ce nu am merg cu 130? Uneori, de data asta am mers un pic mai tare, pentru că aveam niște treabă, dar oricum consumul e în jur de 7 și un pic, chiar și la 130 pe mașina asta. Ceea ce nu mi se pare rău deloc. Vorbim de o limuzină de aproape 5 metri, da, cu 265 de cai 2 litri benzină. E foarte, foarte bine din punctul meu de vedere. De altfel, până acum am făcut 243 de km cu mașina, viteză medie 31 de km pe oră, 10,6 litri mediu. Ceea ce mi se pare ok pentru mașina asta. Am eu pe mașina mea 10 litri consum și nu e nici pe departe la fel de puternică și la fel de mare. Dar am și câteva critici la adresa Škoda, vă spuneam și la începutul clipului. Sunt cam aceleași pe care le-am avut la Passat, Tiguan și Kodiaq. Interesant este că la Golf 8 nu le-am avut și țin de suspensie. Nu mă înțelegeți greșit, suspensia este foarte confortabilă. Vorbim de un setup McPherson pe față și suspensie independentă pe spate. Numai că problema pe care o are mașina asta, pe care am văzut-o și pe alte modele pe aceeași platformă, și dacă ați auzit, este sunetul pe care îl fac amortizoarele. Da, e un sunet destul de pronunțat în habitaclu. Speram ca pe Superb să nu existe, dar există. Și din experiență vă spun că pe Golf 8, facelift pe care vi l-am arătat, nu se auzea așa suspensia. De ce? Pentru că nu avea suspensie adaptivă. Deci am o presimțire că dacă ți iei amortizoarele pasive, nu o să ai acest sunet. Sunetul este de bucșă uzată, știți, dacă ați mai mers cu mașini, și, suntem în România, cu siguranță ați auzit sunetul ăla de bucșă uzată la viața voastră, pivot uzat. E o bătaie pe care o auzi peste anumite denivelări. E drept, noi în România avem și drumuri foarte proaste și probabil vei fi mai deranjat pe aici de acest sunet. Dar e destul de pronunțat și nu-i face dreptate mașinii. Personal, v-aș sfătui să nu vă luați sistemul de suspensie adaptivă. Personal, nici nu îi văd foarte mult utilitatea. Diferența între modul confort și modul sport este destul de mică și sunt sigur că suspensia pasivă este setată undeva între modul confort și modul sport de pe această mașină, da? Deci v-aș sfătui personal să nu luați sistemul ăsta ca să aveți liniște în cabină, că oricum nu o să mergeți voi sportiv cu ea din punctul meu de vedere.
Și cam asta ar fi singura critică. În rest, dacă reușești să ignori acest sunet, suspensia, să știți că își face treaba foarte bine, nivelează foarte bine denivelările din asfalt, te izolează destul de mult de imperfecțiunile din acesta. Aș lua și jantele pe 18, apropo, nu m-aș arunca la jantele pe 19 pentru că și ele contribuie la un pic din rigiditatea mașinii și per total, da, e confortabilă, dar va trebui să mergi cu muzica pornită, să începi să ignori aceste bătăi pe care le auzi pe parte de suspensie. Și îmi pare rău că s-a întâmplat așa, dar nu pot să vă mint. Mie așa mi se pare că se aude suspensia de pe mașina asta. Dar sunt foarte curios dacă testați și voi mașina, dacă auziți și voi sunetul de care vorbesc eu. Din câte am înțeles din comentariile la Tiguan și la alte modele pe aceeași platformă, mi-ați confirmat și voi, unii proprietari, alții oameni care doar ați testat mașinile astea noi, că ceea ce vă raportez eu aici este veridic. Acestea fiind spuse, la ce concluzie ajungem când vorbim despre noul Superb? Din punctul meu de vedere, v-am spus de la început, mi se pare că e un model maturizat, e un model care are mult mai multă tehnologie acum de oferit, se pliază pe mai multe nevoi ale clienților, are în continuare multe trucuri simply clever pe care Škoda le-a avut întotdeauna și este o mașină adusă în 2024. Sfatul meu, luați-vă motorizarea care se potrivește stilului vostru de viață. Partea bună este că toate sunt acum automate, deci nu va trebui să alegi între manuală și automată. Iar sfatul meu este să nu vă luați suspensia adaptivă, nu cred că e nevoie, în mod necesar de aia și s-ar putea să ai un habitaclu mai liniștit. Trebuie să vorbim, bineînțeles, și de prețuri și de rivali. Rivali nu prea mai există. Mondeo a murit, Insignia a murit, Talisman a murit, nu prea mai ai cu ce să compari. Mașina asta, singurul rival ar fi Passatul din punctul meu de vedere, pentru că toată lumea își cumpără SUV. O să înțeleg de ce ți-ai luat Kodiaq și nu ți-ai luat Superb, sincer, nu e ceva de neconceput. Poate vrei 7 locuri, Kodiaq-ul se poate dota și cu 7 locuri, poate vrei o gardă la sol mai înaltă, poate vrei, nu știu, diferite lucruri. Dar, per total, mașinile sunt foarte asemănătoare și au și motorizări similare, mă rog, aceleași opțiuni pe partea de motorizare. Prețuri, de la 34.000 de euro în România, avem 3 niveluri de echipare, Essential, Selection și Laurent Clement. 34.000 cea mai accesibilă, 37.000 versiunea intermediară și 49.000 preț de pornire pentru Laurent Clement. Ce conducem noi astăzi. Mașina pe care o conducem noi însă mai are câteva opțiuni în plus și ajunge la un total de 52.000 de euro. Mai accesibil, subtil decât Kodiaq-ul pe care vi l-am prezentat acum nu foarte mult timp, care era vreo 55.000 de euro. Ce mi se pare foarte interesant e faptul că în nivelul de echipare Laurent Clement nu poți să-ți iei decât 2 litri 265 de cai benzină, cea pe care o conducem noi astăzi, sau 2 litri TDI 193 de cai. Dieselul este mai scump cu vreo 900 de euro decât versiunea pe benzină, ceea ce mie îmi spune un lucru foarte interesant, respectiv faptul că Škoda se așteaptă să vândă mai multe dieseluri decât benzină pe Superb. Să vedem dacă se va adeveri chestia asta. Mie îmi place foarte mult mașina, este aproape perfectă cu un important, din punctul meu de vedere, minus. Dar vreau să știu ce părere aveți voi. Spuneți-mi în secțiunea de comentarii și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați de like, share și mai ales subscribe.